Transmisul colegii noștri care astăzi s-au întâlnit cu delegația Uniunii Europene, au avut un dialog foarte constructiv cu Pirca Tapiola, reprezentantul delegației Uniunii Europene în Republica Moldova, care a transmis că va lua act de ceea ce a făcut Marea Adunare Națională, va depune toate eforturile pentru ca revendicările poporului să ajungă la reprezentanții așa zisei puteri. De asemenea, astăzi a avut loc o întâlnire a delegației noastre, a membrilor Consiliului Marii Adunări Naționale cu Ambasada Statelor Unite ale Americii în Republica Moldova. La această oră, colegii noștri se întâlnesc cu ambasadoarea Germaniei în Republica Moldova. Iată că, după ce peste 100.000 de oameni au venit la Chișinău, în inima Moldovei, au venit cu revendicări, patiții de la guvernare nu au plecat urechea, ne-au închis ușile, s-au ascuns pe la Condrița, l-au dat în căutare generală pe Plahotniuc, ca să afle ce au ei de făcut mai departe, pentru că nimeni nu rezolvă nimic în numele instituțiilor statului. Toți așteaptă de la acest păduche ce trebuie să facă ei. Și în antiteză, uitați-vă niște străini, niște oameni care ne ajută pe noi, cum într-o singură zi 3 misiuni importante au primit oamenii care reprezintă prin Consiliul Marea Adunare Națională. Iată care este diferența dintre adevărații europeni și pseudo-europeni, între acei care nu fură și acei care fură poporul, între acei care vor democrație cu adevărat și acei care promovează teroarea și hoția ca în Codri sau ca la Drumul Mare. Jos bandiții, jos oligarhii, alegeri anticipate. Vrem ca acești căloși să capituleze politic în fața poporului, să alegem un guvern de încredere națională, să organizăm alegeri libere și anticipate. Pentru că așa nu se mai poate. Încă o dată facem apel la tineretul Moldovei, la studenți, ieșiți din baruri, din cămine, nu vă mai ticăloșiți, nu vă mai temeți de rectori, nu vă temeți de profesorii care au fulare verzi sau albastre la gât. Ei sunt politruci, ei nu ne reprezintă pe noi. Veniți aici cu poporul vostru, veniți aici cu mamele, cu părinții voștri care se află în Italia, în Portugalia, în Irlanda, în Statele Unite, în Canada, care vă trimit bani și robesc acolo, șterg curul de bătrâni. Lucrează la fel de munci grele. Ei o duc foarte greu, dar voi îmblați prin baruri și crăpați vodcă și celelalte. Veniți ticăloșilor aici, că altfel o să venim noi la voi.